Am zis să descoperim și acest furnal, care este declarat ca fiind monument istoric. Din păcate, cu toate că este declarat ca fiind monument istoric, uitați-l cum arată. Tipic românesc. Haideți să ne întoarcem puțin la istoria acestui loc. De fapt, aici, totul a început în anul 1674, când în acest loc funcționa un atelier de fierărie. Acest furnal a început să fie construit în anul 1806, iar finalizarea lucrărilor s-a realizat în anul 1810. 3 ani mai târziu, adică în anul 1813, a fost dat în funcțiune. Timp de aproape 111 ani, în acest loc a funcționat acest furnal, până în anul 1924, când a fost transferat la Hunedoara. Apropo de acest furnal, se spune că ce se producea aici a fost folosit pentru realizarea turnului Eiffel de la Paris.